Bun găsit! Povestea noastră începe într-o zi insolită de vară, când două dintre cele mai cunoscute personaje ale acestei povești se plimbă pe străzile cartierului. Este vorba de frații de aur. Toate bune și frumoase până când apar personajele negative ale acestei povești. Momentul întâlnirii este acompaniat de sunetele de motoare turate, de bâte și de câini fioroși, specifice băieților de cartier. Spiritele s-au calmat repede, dintr-o dată, și cei doi frați s-au integrat în gașca cartierului. Și-au făcut prieteni noi și s-au înfrățit cu băieții din cartier. De acum, familia cartierului numără încă doi frați. Când e frate lângă frate, se dă lumea la o parte, unde eu nu singure, se leagă lumea de ele. Frățiorul meu mai mare, știu că poți că ai valoare, peste noi nimeni nu trece și noi doi facem când zice. Peste noi nimeni nu trece, suntem doi facem când zice. Să nu fie frică mea, când mai pe mine fac spate în spate amândoi, o să facem legea noi. Peste doi prieteni, o să te mândrești cu mine, eu n-o să te fac de râs, o să duce stagul sus. Când e frate lângă frate, se dă lumea la o parte, unde eu nu singure, se leagă lumea de ele. Frățiorul meu mai mic, eu vreau ca să te ridic. În premieră pentru toți fanii mei, surpriza anului 2008. Eu, copilul de aur, cânt alături de fratele meu Adi de Adi, în frunte cu șeful nostru Dan Bursuc. Da! Da, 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 da! Când e frate lângă frate, se dă lumea la o parte, unde eu nu singure, se leagă lumea de ele. Frățiorul meu mai mic, eu vreau ca să te ridic. Peste noi nimeni nu trece și noi doi facem când zice. Peste noi nimeni nu trece, suntem doi facem când zice. Eu sunt fratele mai mic, nu duc grijă de nimic, poate să-n spatele tău, frate, frățiorul meu, poate să stai lângă mine, îți promit o să fii bine. Știi că frățiorul tău te ajută când se greu. Când e frate lângă frate, se dă lumea la o parte, unde eu nu singure, se leagă lumea de ele. Frățiorul meu mai mare, știu că poți că ai valoare. Bun găsit! Povestea noastră începe într-o zi insolită de vară, când două dintre cele mai cunoscute personaje ale acestei povești se plimbă pe străzile cartierului. Este vorba de frații de aur.